Smoke a cigar while I sing. Go ahead, Mac. It's going to be something different. With or without a cigar. 11,000, 6,946. In Napoli, where love is king, when boy meets girl, here's what they say. Salutări tuturor! Numele meu este Gianina și sunt încântată să vă anunț un eveniment foarte interesant care va avea loc în Napoli și va fi destinat tuturor străinilor ce sunt în acest oraș. Acest eveniment prevede dialectul napoletan și include atât o lecție în limba napoletană, tradusă și în alte limbi străine, cât și expoziție, muzică, exhibiții artigianat. Evenimentul va avea loc la Castelul Angio Mascherino în zilele de 7 și 8 iunie. Înscrieți-vă la lecție napoletană și cu doar 10 euro contribuiți la reinstaurarea orașului științei din Bagnoli. Vă așteptăm! Iamne Belle! When the stars make you drool just like a pastifazool, that's amore. When you dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusa me, but you see, back in old Napoli, that's amore.